Bun găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă întâlnire, punctul pe I, astăzi în studioul Mondo TV, primarul orașului Ulican, domnul Dănuț Buhăescu. Bună ziua, salut toți telespectatorii dumneavoastră, postului. Vremuri grele, vremuri tulburi, vremuri în care practic în fiecare zi se vorbește despre schimbarea guvernului, despre convulsiile care au loc la nivel central. Nu de mult, Victor Ponta s-a retras din prima linie a partidului de guvernământ, locul acestuia fiind luat cel puțin până la congres de către Liviu Dragnea. Nu este o perioadă liniștită în sânul celui mai mare partid din România, Partidul Social Democrat. Bine, vremuri grele, dacă dăm importanță și într-un fel, da, lucrurilor murdare care se întâmplă în politică, dar pe de altă parte trebuie să fim și un pic mai, dacă vreți, mai optimiști. De ce? Datorită faptului că lucrurile merg pe o direcție bună. Nu trebuie să ascundem faptul că de când a preluat guvernul Ponta frâiele administrării țării, din punct de vedere al guvernării, s-a oprit căderea economică, pentru că, aduceți-vă aminte, în 2012 eram pe economia României, eram pragul prăpastiei, fondurile europene erau super blocate, salariile și venitul în general, totul, dacă vreți, era la un nivel catastrofal. Discutabil, sigur, există și un alt context internațional, un alt context intern. Da, dar uitați-vă că, domnule, să ajungi, ia câte trei ani de guvernare, în al treilea an, să ajungi să ai creștere economică, să fii printre primele din, dacă nu cumva, prima țară la nivel de creștere economică din Uniunea Europeană, în condițiile în care Uniunea însă își trece printr-o criză destul de, chiar la ora actuală este mai puțin acută, înseamnă ceva și asta nu se face bătând în palme. Nu a căzut de undeva de sus, ci se datorează profesionalismului măsurilor luate de guvernarea Ponta. Sigur că da, având în vedere jocurile politice murdare, hărțuirea la care s-a supus primul ministru din partea puterii sau instituțiilor de forță care, într-un fel sau altul, conduc România din această perspectivă, pentru că președintele țării, nu-i așa, are, dacă vreți, controlul aproape în totalitate asupra instituțiilor de forță, numai dacă avem în vedere prerogativele președintelui în ceea ce privește numirea procurorilor, judecătorilor, șefilor în alaltea Curtei Casație și Justiție, în toate instituțiile din magistratură. Ce are una cu alta? Are, pentru că în momentul când el este șeful lor, indirect, inclusiv folosindu-se de CSAT, este șeful peste servicii, SRI, SIE și așa mai departe. Aia arată că este omul care poate da oricând apăsa pe butoane cum făcea Traian Băsescu, pentru că Claus Iohannis a primit o infrastructură bine pusă la punct de Traian Băsescu, dar se pare totuși că nu conduce chiar el, se pare că există, dacă vreți, undeva o supraputere cu reprezentanți foarte influenți în, cu influență puternică în domeniul parchetului, DNA-ului, serviciilor și așa mai departe. Practic, de ce să ne ascundem după deget? Nu conduce Claus Iohannis, nu are controlul asupra, total asupra, le mai dă, dacă mai vrea Iohannis, să se mai răzbune pe Ponta sau să mai gândească câte un dosar despre un adversar, îi mai dă câte un sprijin aici-colo, dar totuși una peste alta, din păcate, interesele României nu sunt pe, dacă vreți, pe primul loc. De aceea și pentru guvernat, pentru guvernare, pentru guvernul României, nu este ușor să guvernezi în momentul când o putere a statului sau una care se crede o putere separată, vorbim separația puterii în statul român, uitați-vă și dumneavoastră că DNA-ul, de exemplu, se comportă ca o putere de stat în stat. Pentru că, până la urma urmei, tot ce înseamnă procurori, parchet, conform Constituției, trebuie să fie în subordinea Guvernului României, în subordinea Ministrului Justiției, care, Ministrul al Justiției, din păcate, trebuie să recunoaștem,
este doar ocupă un loc, are sigur, un loc de muncă. Deocamdată, deocamdată, Direcția Se observă Națională, dacă vreți o călcare în deocamdată, picioare. Direcția Națională Anticorupție a înregistrat rezultate spectaculoase în ultimii ani vis-a-vis de modul în care a reușit să estompeze, să sugrume anumite conducte. Bine ați spus, doar anumite conducte. Anumite conducte care reprezentau vad pentru infracționalitatea de tip modern, pentru infracționalitatea gulerelor albe. Până la urmă, acești oameni și-au făcut treaba. Nimeni nu a dovedit că ar fi fost un război politic, ar fi fost un război purtat pentru cineva, pentru a proteja pe altcineva. Da, domnul Drăgătescu, din păcate DNA-ul a lucrat, dacă vreți, parțial. Nu mi se pare. Vă spun și de ce. Dacă când spun parțial, la ce mă refer, doar pentru bine, dar doar pentru o anumită zonă a eșichelui politic. Dacă vreți, aici am obligat să vă aduc aminte, să ne aduce aminte cu toții, perioada când au venit comuniștii la putere, foloseau fix aceleași instrumente. Nu sunt de acord cu dumneavoastră. Dacă îmi permiteți. Instrumentele folosite de comuniști pentru a elimina adversarii politici au fost în mod deosebit. A fost folosită puterea judecătorească, au fost folosiți procurorii, a fost folosită o propagandă furibundă împotriva adversarilor, toate plătirile, bineînțeles, din banii publici. Deci, dacă vreți, servicii. Dacă vreți, cam același mod de lucru, din păcate, există la ora actuală în România. Democrația este incomparabil. După părerea mea, incomparabil în ceea ce privește instrumentele moderne, din punct de vedere tehnic, care se folosesc acum. Dar nu trebuie să ne ascundem de faptul, domnule Ionuț, pentru că noi trăim în democrație și sunt convins că dumneavoastră sunteți un mare, dacă vreți, luptător pentru păstrarea echilibrului unei democrații sănătoase în țară. Eu vă spun că, după părerea mea, democrația este pusă în pericol. Îmi aduc aminte că înainte de alegerile prezidențiale, liberalii, chiar Klaus Iohannis, clama faptul că nu e bine să ai președinte tot din partea partidului aflat la guvernare. Să există, dacă vreți, o balanță echilibrată. În momentul când s-a văzut președintele României, PNL-ul l-a văzut președintele României pe Klaus Iohannis, acum vrea puterea în totalitate. Deci se vede de departe că, de fapt, ei nu au avut ca scop decât acela de a lua puterea în totalitate în țară. Uitați-vă cum se încearcă schimbarea majorității parlamentare prin instrumentarea de dosare, prin încercarea, uitați, legi strâmbe, legi date care nu există în Europa, prin care să încerce o constrângere, o schimbare, dacă vreți, a majorității unui parlament, folosind instrumentul justiției. Practic putem spune că nu există un echilibru între puterile statului. Practic putem vedea că justiția își bagă, sau dacă vreți, nu nasul, justiția își depășește cu ajutorul, atenție, culmea, a procurorilor, fie din DNA, fie din alte structuri, încearcă să calce în picioare cea mai importantă instituție și să denigreze cu ajutorul propagandei Parlamentul României, care în orice țară din lume este instituția de bază a unei democrații. Uitați-vă cum guvernul României se încearcă o lovitură de stat prin aceea, nu am simțit, că se încearcă, atenție, se încearcă înlăturarea guvernului prin alte mijloace decât cele democratice și aici, dacă vreți, prin fabricarea de dosare. Am înțeles ideea. La numărul nu. Și vorbim de fabricarea de dosare, pentru că cazul Victor Ponta chiar este de râsul lumii și uitați câte... O fi de râsul lumii, însă Victor Ponta, da? Va fi în fața organelor competente atâta timp cât... A fost, așa a fost și Maniu Mihalache. Există, și ei, nu comparați pe Victor Ponta cu Maniu, domnule. Da, e adevărat că este mult mai sincer, mult mai cinstit, mult mai performant. Cine? Dar mă refer la modalitatea prin cine care comunicii. Cine este mult mai sincer, mult mai Ponta performant decât cine? Guvernarea Ponta, cred că, și nu exagerez. De când Maniu? Da, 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 da. Domnule primar. Absolut. Domnule categoric. Primar. Categoric. Domnule Ionuț, să nu uităm că guvernul Ponta... La acest moment,
La acest moment, procurorii aduc dovezi că Dan Șova are o problemă. Dan Șova, e altceva. Victor Ponta a avut o relație legat, este legat, nu intru în chestiuni juridice, ba, da, pentru au făcut-o alții și nu le cunosc aici de bine. Însă, cum se fabrică? Dacă există o suspiciune rezonabilă ori ba, este bine lucrurile să lămurească. Nimeni nu l-a luat pe Victor Ponta din scaunul de la Victoria să se dea la o parte. Să se fac presiune asupra lui să plece de la guvern. Aceste lucruri vom vedea. Dați-mi voie să vă dau o dovadă. Vă aduceți aminte înainte de alegerile prezidențiale cu dosarul Microsoft? Vă aduceți aminte că una din acuzații publice pentru propaganda anti-PSD, anti-Ponta, vă aduceți aminte că era acuzată Ecaterina Andronescu? Stăm și vorbim acum ce s-a întâmplat. Vă aduceți aminte de cumnatul lui Victor Ponta când a fost ridicat, dus la audier și așa mai departe, spunea că au încasat bani și lucrările nu erau executate. Deocamdată, aminte, dar s-a făcut nu există o decizie în acel caz. Păi s-a deci, făcut tam-tam și în cazul Elenei Udrea, s-a făcut tam-tam și în cazul lui Adrian Videanu. Nu este același, nu vă spun și de ce. Domnul este Ionuț. Același tam-tam, dacă nu domnul chiar Ionuț. Mai mare. Eu nu văd acțiunea ale Direcției Naționale Anticorupție selective. Dacă îmi permiteți, în mediul politic. Dacă îmi permiteți. Acum Victor Ponta este la putere. Dacă îmi permiteți, în cadrul cumnatului lui Victor Ponta, lucrurile stau simplu. S-a dat pe toate posturile naționale de televiziune, în presă, peste tot, că ar fi încasat bani fără să fie executat lucrările. Ei, uitați-vă că într-un simplu calcul, cel mai elementar calcul, dar trebuie să apară o expertiză din care să rezulte că de fapt a executat lucrări și a primit cu 10% mai puțin bani față de lucrările executate. S-a demonstrat că a fost o minciună. Orice spuneți dumneavoastră, așa era corect. În România se pare că nu există prezumția de nevinovăție. În România se pare că propaganda, justiția și modul de propagare, modul de a face justiție la televizor este unul care acestea nu sunt, este bun. Acestea sunt prerogativele prin care statul acționează. Poftiți? Nu cod, dacă, are aceste prevederi. Eu vă dau un exemplu. Sigur, dacă îmi permiteți. Eu vă dau un exemplu. Despre care s-a discutat. Comparăm pe cazul Victor Ponta, care în 2007 a avut o relație privată cu Dan Șova. Dan Șova a avut cu complexul turcen, da? El a avut o relație privată, da? Una, unde și-a plătit impozite și așa mai departe. Un avocat, știți bine, domnule, de acasă să te duci la un avocat, pot fi avocați care spune, domnule, să stau de vorbă, să aflu despre ce probleme ai, te costă 1000 de lei. Îi taie chitanță, el nu are obligația numai dacă solicit eu să-mi facă și un raport de activitate. Repet, nu intru în chestiuni prin comparație, pe care nu le cunosc. Domnul aceste Ionuț. Chestiuni juridice. Este treaba unor competențe. Dar ce... eu nu înțeleg de ce vă deranjează faptul că un om este anchetat. Știți dacă vreau... e nevinovat, e nevinovat. Știți ce vreau să spun? De aceea mă blocați. Vreau să spun că prin comparație, spuneam că Victor Ponta a avut o relație privată cu Casa de Avocatură Șova. Omul i-a asigurat avocatură de câți lei i-a asigurat. Este vorba de o sumă, eu vorbesc de 51.000 de lei, 510 milioane de lei vechi, da? Sau, mă rog, cât este suma respectivă. A plătit omul impozite și așa mai departe, chitanță, factură. E treaba domnului Șova ce a făcut mai departe. Dar ca să vezi prin comparație, fostul ministru al telecomunicațiilor din guvernul Boc a spus clar la parchet, a declarat clar pe postul de televiziune că a dat domnului Blaga, fostului ministru de interne, 2 milioane de euro șpagă. Ce s-a întâmplat cu domnul Blaga? Păi probabil doar domnule, a făcut de vadă. Denunț fără a domnule, avea probe. Domnule primar, nu aflăm nimic. Și în ceea ce vă privește, probabil că se spun multe lucruri. Corect, dacă ele ori... nu sunt susținute de fapt. Domnule, dar omul, stați un pic, omul a dus, deci a spus clar
oră, minut, când i-a dat 2 milioane de euro. Lui Emil Boc la fel. Toată lumea din țara s-a văzut la televiziune. Domnule primar, de ce escaladează discuția atât de mult? Victor Ponta asta ca să demonstrez că se face justiție politică. Nu cred acest lucru. Victor Ponta este un om anchetat. Dacă el este nevinovat, nu are nimeni ce să-i facă. Este în continuare primul ministru al României. Foarte bine că este anchetat, corect. Dar ideea are rezultate în foarte multe zone unde activează. Dar uitați, ideea, atenție, este anchetat, dar ideea de a încerca să denigrezi, de a încerca să uminești, de a încerca să folosești acest instrument ca o presiune pentru demisia lui Victor Ponta din funcția de premier. Așa îl percepe dumneavoastră. Și vă spun, este la comanda lui Klaus Iohannis categoric. De ce? Odată Klaus Iohannis n-are voie să ceară demisia unui guvern pe acest motiv, pentru că este puterea executivă. Este Klaus punctul Iohannis dumneavoastră de vedere. Nu are voie constituțional, nu are voie. Presupuneți, sigur nu că nu are voie. Voie. Nu are voie, nu-i are, dă voie legea. Are un punct de vedere. E punctul de vedere și alta e să ceară. Cu ocazie cu care, de fapt, Klaus Iohannis a încercat să influențeze justiția. Spuneți-mi... Deci, domnule, Victor Ponta are această problemă la comanda lui Klaus Iohannis. Nu, clar, cred, nu da. Cred acest lucru. Ba da, clar nu ca cred, ziua. Nu cred acest ba lucru da, că instituțiile statului da. Sunt toate la comanda nu lui Klaus toate, Iohannis. Nu toate, n-ați spus toate. Anumite componente care acționează aceste componente comandă. Despre care vorbiți, eu categoric. Nu cred că ascultă... Ba da, categoric. Ba da, domnul Drăgotescu. Orbiși de mă rog, ceea de ce spune Klaus Iohannis. Vedere, însă vă dau dreptate, vă rog, însă da. Vă dau dreptate când spuneți că da, Klaus Iohannis la momentul în care era în opoziție, susținea sușitare împreună cu o camarilă de liberali că puterea este periculos să stea în mâna aceleiași structuri politice. Sigur, acum nimeni nu mai înțelege ce se întâmplă, care cu care votează, pentru că UNPR-ul pe de o parte șantajează Partidul Domnul Social Democrat, dacă îmi permiteți. Pe de altă parte UDMR-ul face jocul de pendulare pe care l-a făcut întotdeauna. Nu mai putem vorbi de o coaliție. Haideți să spunem lucrurile. Peșele de la cap se împute. Da? A început o acțiune fiscu împotriva tuturor celor care au bunuri, vile, case, bogății fără justificare. Ultima asta împotriva maneriștilor, da? Și nu numai. Domnule, stau și mă întreb. Ce se neaude, domnule, de la 7 case pe care le-a achiziționat Klaus Iohannis pe vremea că el a fost doar bugetar? Și rețineți, multe din cele 7 case sunt în Sibiu, altele în centrul Sibiului, cu suprafețe uriașe. Nu-s 2 lei, 3 lei, nu-s 10.000 de euro și așa mai departe. Dom'le, de ce, dacă vreți, de ce nu este justiție corectă pentru toată lumea? Nimeni nu este mai presus de lege. Ați mai auzit ceva despre acele acțiuni prin care Klaus Iohannis și soția domniei sale erau implicați în traficul de copii? Ați mai auzit ceva? Sigur, acestea dar sunt de ce nu pentru unii existiția sunt lucruri pentru alții se care se sumă. Vor lămuri. Trafic de copii este foarte mult spus. Domnule, dar și urmărit cu toții. Aceste lucruri au fost lămurite. Am urmărit cu toți. Vis-a-vis de casele lui Klaus Iohannis. Mă rog. Vis-a-vis de casele lui Klaus Iohannis. Dar de ce pentru domnul Moloț? Cu siguranță va exista o soluție. Dacă domnul Moloț a avut un proces identic al lui Klaus Iohannis. Incompatibilitate cu regia de ape, da? Fiind președintele Consiliului de Administrație a regiei de ape. La fel a fost și Klaus Iohannis. De ce pentru domnul Moloț justiția a spus, da, este incompatibil? Pentru Klaus Iohannis a spus, nu este incompatibil. Fapte identice, foarte identice. De ce? De ce justiția cu două măsuri? Asta doream să vă spun. Klaus Iohannis este dator, se pare, serviciilor. Pentru că l-a ajutat să ajungă și președintele României și a reușit să câștige la un scor. Pentru toate aceste lucruri corectă. Trebuie să dețineți certitudini, dovezi. Păi oamenii au votat, a domnul fost voința populară. Că s-au înșelat oamenii, că Iohannis nu confirmă. Însă nu domnule, puteți să-mi spuneți că în 2014 în serviciile l-au pus pe Klaus Iohannis. L-au pus cetățenii. Într-un stat
în care democrația nu este la ea acasă, într-un stat în care un președinte... În România democrația e sau nu la ea acasă? Într-un stat în care președintele folosește instituțiile de forță... Nu cred acest lucru, nu aveți nicio dovadă. La, camera pe mine. La Putin, domnule, la Vladimir Putin. Nu aveți nicio dovadă. Dovadă că Putin, la Vladimir Putin, domnule primar, haideți să ne întoarcem la Rusia. În Rusia anul trecut, anul ăsta, în Rusia, a fost executat cel mai important adversar, a fost ucis pe stradă cel mai important adversar al lui Vladimir Putin, la comanda lui. A avut cineva dovezi? Cum să ai dovezi, domnule, împotriva celui care conduce instituțiile? Am ajuns într-un punct al discuției unde nu era cazul să ajungem. Înțeles. Asta se întâmplă, din păcate, în România. Se încearcă instalarea unui dictaturi penelisto, băsisto, că actualii peneliști sunt tot mai mult de jumătate și la conducere în vârful PNL-ului, Blaga, Boc, Videanu... Cu acest lucru nu pot decât să fiu de acord. Foștii pedeliști sunt în vârful PNL-ului. Domnule primar, atunci când aveți dreptate și sunteți rațional, și... sunt de acord, da, cu dumneavoastră, însă când descrieți, domnule, scenarii apocaliptice... Da, domnule, dar noi trebuie să fim atenți să păzim democrația, domnul Drăgotescu. Cum este posibil, domnule, ca un procuror general al României, la DNA, doamna Chioveși, să spună că, general, dacă îmi permiteți, este procurorul șef al Direcției Naționale. Nu avea voie să facă următoarea afirmație. Parlamentare n-au dreptul la imunitate parlamentară. Este o, dar este un punct de vedere. Nu are voie, este o imixtiune gravă în activitatea. Are o opinie, nu e o imixtiune. Domnule, nu înțelegeți, pe poziția de procuror șef DNA este o încălcare gravă, dar nu gravă. Eu cred că nu este nici măcar o încălcare. De cum o încălcare gravă? Bine, domnul Ionuț. Sperăm peste câțiva de zile să avem noroc cu noi, cei care cât de cât încercăm să spunem lucrurilor pe nume, să nu ne trezim cu o dictatură pe care o să suferiți și dumneavoastră. Sper să nu se întâmple asta, măcar că suntem membri ai Uniunii Europene și măcar pentru faptul că în încercarea de a se profita de unele lucruri greșite pe care le fac parlamentare, nemulțumite pe care, dacă vreți, și eu le pot exprima oricând, trebuie să încerci să distrugi Parlamentul ca instituție de bază democratică a unei țări, este grav. Dacă vezi atâția parlamentari... Domnule, la alegeri votăm pe cine trebuie. Care sugrumă... Păi, stați puțin, că una este una, alta este alta. Păi cum alta. E posibil, domnule? Le vedem dovezi clare, registrări, interceptări cu acești oameni care au... Tăia țara asta, nu ne spuneți că cineva vrea să achite Parlamentul pentru că așa e strategia. Cum e posibil, domnule, să ajung parlamentar, domnule Ionuț, să ajung parlamentar din partea PNL-ului și peste 3 luni de zile să mă trezesc în... Asta e altă mâncare de pește. E altă mâncare de pește. Cum e altă mâncare de pește. Însă nu îmi spuneți că parlamentarii sunt niște uși de biserică. N-a vorbit de parlament. Direcția Națională Anticorupție, niște oameni răi. Are o problemă cu sfinții ăștia numiți parlamentari. Ba, se fac și abuzuri. S-or fi făcând și abuzuri. Însă, nu numai abuzuri. Însă, atenție, dacă însă, permiteți, însă, lucrurile nu puteți bune. Să generalizați. Sunt o grămadă de parlamentari care au confiscat această țară și au tăiat-o în bucăți. Numai asta spun, că acele instituții de forță ale statului încearcă să generalizeze. Trebuie luat fiecare caz în parte. Sunt de acord. Și vreau să vă spun cum la fel de bine sunt de acord că anumiți hoți, și nu-i de joacă. Anumiți hoți, doar nu toți. Adică hoți, scuzați-mă, anumiți parlamentari, anumiți oameni care trebuie prin guvernare, trebuie să răspundă pentru că au furat și chiar bine face aceste instituții ale statului. Domnule, dar primar, profită, ascultați-mi un pic, profită de aceste cazuri reale ca să folosească instrumentul lor și de a se răzbra politic. Acum și dumneavoastră face suspiciuni, aveți suspiciuni. Nu, domnule, sunt realități pe care nu le trăim. Nu sunt certitudine, sunt suspiciuni. 5 sunt hoți, dar pe lângă aia 5 hoți încearcă să-i vină și niciodată nu am generalizat. Niciodată nu am generalizat și nu sunt de acord cu aceste generalități. Că este pericolul generalizării. Sunt hoți, că toți ziariștii sunt onești. De acord. Nu. Asta încearcă în să fiecare tagmă există și uscături. Exact. UNPR-ul, care este relația Partidului Social Democrat la nivel local cu UNPR-ul? Cum vedeți această formațiune politică? Domnule, dacă îmi permiteți să vă spun o poezie și încep să... Să nu mai ochi și urechi. Da. Mama de Nicolae Labiș. Mama, femeia care încearcă să-și protejeze copilul. Da? Copilul este plecat în străinătate la muncă, dăm cazul de astăzi, dar copilul este plecat la oraș. Și se mai interesează de mamă.
Mama, ca să vă spunem, bine, mamă, tot e ok. Aia, n-am mai trecut de mult prin sat ce îmi spune un om ce de pe acasă a venit, cum că a înflorit la noi mălinul și că ai albit, mămucă, ai albit alt om, mi-a spus că ai stat la pat bolnavă. Eu nu știu cum să cred atâtea vești, când din scrisori eu văd precum matale, din zi în zi mereu întinerești. Deci ce vreau să spun? Victor Ponta, reprezentanții PSD-ului, la televiziune, la suprafață, spun că totul e ok cu un EPR-ul ca să protejeze o relație, dacă vreți, de familie guvernamentală. Dar după părerea mea, dacă vreți, nu exprim o opțiune politică, ci o părere personală. Un EPR-ul, chiar dacă sunt aliații PSD-ului, eu nu-i văd cu ochii buni. Eu cred că este un partid pur pe interese personale, de protecție a hoților. Eu așa văd. Dacă greșesc, îmi cer iertare. Eu așa îl văd. Un partid adunat în jurul unor lideri, care își protejează liderii de anumite dosare penale, un partid care urmăresc interese personale și un partid care a trecut în barca unde le-a fost mai bine. Sper să mă înșel, am spus, este doar o părere personală, un partid care minte, un partid care, dacă vreți, de oportuniști. Îmi cer iertare cu câteva excepții și când spun câteva excepții, că persoanele de față se exclud, mă refer la cei din Valea Jiului, fiind colegii mei, n-aș vrea să-i jignesc, sperăm că nu sunt așa cei din Valea Jiului. Dar în linii generale îmi văd în un EPR un partid de oportuniști și eu sincer vă spun, pe mine mă surprinde că rezistă la guvernare Victor Ponta, pe mine mă surprinde că PSD-ul mai este la guvernare în continuare cu un EPR-ul. De ce? Pentru că un EPR-ul pe spinarea PSD-ului, un EPR-ul pe spinarea actualei guvernări, încearcă să-și întindă caracatița, să se organizeze și dacă se poate să stea la masă pe un cașcaval mare, îmi cer iertare între ghilimele, la masă cu... Și vă garantez și o să vedeți că sper să nu am dreptate, dar uitați cum încearcă să transforme din Klaus un Iohannis, să transforme președintele în tătucul României. Aduceți-vă aminte și vreau să, când spun lucrul ăsta, n-aș fi spus-o până astăzi, dar când am văzut ieri, mai zilele astea, declarația președintelui UNEPR-ului, vicepremierul Guvernului României, Gabi Oprea, care spunea că vreau o întâlnire imediată de Gabriel Oprea și tot ce se întâmplă în țara asta neapărat să primească, dacă vreți, avizul sau aprobarea între ghilimele de la tătuca președintele, arată că UNEPR-ul este un partid ghidat spre a crea dictatură și pentru asta de a crea oameni malefici. De exemplu, pe Klaus Iohannis, pe actualul președinte, să-l transforme, dacă vreți, într-un conducător malefic, Doamne ferește, mai periculos decât Traian Băsescu. S-ar putea să-l regretăm pe Traian Băsescu dacă ne uităm încet, încet la intențiile lui Klaus Iohannis, care nu are nicio jenă în a-și mări salariul, pentru că să știți un lucru, Victor Ponta nu a mai anulat acea ordonanță care a fost aprobată de Oprea când era el plecat la turci la operație, nu a anulat-o și de ce? Sunt convins că au fost presiuni extraordinare asupra lui, amenințări. Doi, uitați-vă și dumneavoastră cum n-are nicio jenă Klaus Iohannis, primele lucruri când a venit la guvernare, lăsând deoparte excursiile exotice pe care de altfel le face și Victor Ponta. Nu, dar exagerările și abuzurile, credeți-mă, abuzurile, ce abuz? În ceea ce înseamnă vizite domniei sale, punctual, ce cu prima doamnă, dacă îmi permiteți, cu prima, nu avem instituția primei doamne, în primul rând. Păi nu avem, nici nu cred că încearcă cineva să o să mai să discutăm despre asta, dar vreau să ajung în altă instituția parte. Primei doamne. N-a avut nicio jenă să-și ia cea mai scumpă mașină în top în România pentru deplasările domniei sale, din respect. Da. Dar a uitat de dasă. Președintele, cu ce ați vrea să eu sunt de acord, dar stați-mă. El nu a mers niciodată, deci Klaus Iohannis n-a avut nicio jenă să bage peste 2 milioane de euro. Klaus Iohannis nu a mers niciodată, niciodată cu mașini ieftine și când era primarul Sibiului, da. O firmă. Dar a făcut vizite care nu era cazul să le facă. Domnule, o groază de vizite pe care nu era cazul să le facă. Păi, să cunoască și el lumea, dacă îmi permit, la altceva mai grea. Să cunoască lumea, să reprezinte statul. Bun, domnule, și aviare, mai urmează să cumpărăm avion și mai nu, asta e problema. Dar uitați-vă, domnule, un palat reparat acum 3 ani de zile,
modernizat acum 3 ani de zile, să dărâm ziduri întregi, să bagi 1 milion sau 2 milioane de euro, vorbim de 10 de miliarde de lei, fără nicio jenă, să-l faci să învârtă după soare, după plăcerile tale. Păi, domnule, fiecare președinte trebuie să dărâme zidurile palatului, unde are reședința președintele. Acum și dumneavoastră, după ce ați venit după Suciu, nu, la primărie, la unicat... Ați mai dat cu șpaclu prin primărie. Nu, domnule, în afară de zugrăvii, din păcate, uite, n-am avut bani, domnule. Bine, am avut bani, dar nu am băgat cu prioritate până a modernizat primăria. Da, slujba ați făcut după ce a ieșit Suciu din birou, adică a sfințit birou. Da, da, de ce? Nu e o rușine. Sigur că nu este o rușine. Și nu vă ascund faptul că a scăpat, dar nu știu dacă întâmplător am uitat, nu știu dacă vă aduceți aminte, a scăpat o scurmieră. Noi n-am pus-o neapărat în seama slujbei respective, a crăpat o scrumieră. Nu înseamnă că de acum facem povești din astea. Dar este realitatea de la vremea respectivă. A crăpat o scrumieră? O scrumieră pe masă, o scrumieră a crăpat în perioada cât avea loc slujba de sfințire a acelei încăperi. Dar depășim, domnul Ionuț, eu am dat ca semnal, ca jenă. Asta a fost prima preocupare a lui Klaus Iohannis. În a-și consolida puterea, în a-și pune pe picioare, a se pune la punct tot ce înseamnă asta, mai urmează să se cumpere avionul, cred că se va cumpăra și acela. Dumnezeu, bun, de acord, dar nimic până la iată, mâine, poi mâine se va face un an, în afară de a șicana guvernul României, de a cere demisia guvernului Ponta, de a pune bețe în roate bunului mers al lucrurilor în România, de a face presiuni, de a-și consolida puterea prin instituțiile de voți. Uitați, mai nou, l-a pus pe Mihai Răzvan Ungureanu într-o poziție cheie a serviciilor. De ce? Se știe foarte bine că serviciile de informații externe au și au un rol, pot avea un rol determinat în a influența alegerile, mai ales peste hotare. Prin ambasadori, prin consulate sau reprezentanții acestora și așa mai departe. Domnule, adică tot băziștii. La vremuri noi, tot noi. Vreau să vă spun că lupta împotriva corupției, când a început domnul Drăgotescu? Când președintele n-a mai fost de aceeași culoare politică cu guvernul. Adică când a venit guvernul Ponta, ce s-a aminte, până în 2012, nimic major împotriva luptei corupției. Ei, de când a venit premier Victor Ponta, a început marea luptă împotriva corupției. Chiar dacă a fost din PSD, foarte bine. Păi și atunci cum toate aceste atacuri vă contraziceți? Sunt dictate de Klaus Iohannis. Dacă președintele României a început la momentul când premier Victor Ponta, pentru că ce se întâmplă? A zdruncinat Viorel. Dacă îmi permiteți, i-a luat pe nepregătite și pe președinte că a zdruncinat un pic unitatea aceea de partid de sus până jos. Întrebare foarte importantă de la telespectator, după care publicitate și da. În măsura în care timpul ne va permite vom și lua câteva telefoane. Dacă sunteți de acord. Cum? Păi eu am tot încercat să vă opresc, dar ați ajuns la Moscova. Ați ajuns la Moscova, la Putin. De acord. Drumul lung, okay. Am trecut prutul. Cum comentează domnul primar, întreabă un telespectator, abuzurile și presiunile care se fac asupra directorului de la Mina Uican de către domnul Angel Aurel? Răspundeți în 3 minute la această întrebare, pauză publicitară și revenim. Dacă îmi permiteți, sunt lucruri pe care la ora actuală vreau să nu le comentez. De ce? Pentru că nu ascund faptul că... Dacă este vorba de un abuz, este bine să nu comentați. Nu ascund faptul că... Dacă îmi permiți, sunt chestii mai pe care sunt lucruri care pot fi rezolvate dacă vreți mai... Dacă e vorba de niște abuzuri, păi spuneți orice abuz asupra despre unui, ce e vorba. Orice abuz asupra unui conducător despre care ce e vorba, dă rezultate. Primar, ce v-ați înmuiat așa? Nu m-am ce mă vedeți păi, pe... A, dacă e nevoie, ne mai și muiem, că nu suntem de dar ce piatră. Dar ce se întâmplă acum dacă Angel e din... Nu, eu cred că relațiile... formațiune politică cu dumneavoastră ați lăsat-o mai moale? Dacă îmi permiteți, vreau să spun că la ora actuală, relațiile dintre domnul Angel și domnul director de la Mina Uricani, cred că sunt unele bune. Este de aceea nu permit nouă. Să comentez. Este o informație nouă. Publicitate și revenim, doamnelor și domnilor. Vă așteptăm și telefoane 0254542222. Primarul orașului Uricani, Dănuț Buhăescu, ne-a stâmpărat soldat în Partidul Social Democrat, care a cam vorbit de-a lungul timpului contra curentul din partid. Și... Vă permit, dar pauză publicitară okay. Și apoi cu de acord.